Bine v-am găsit, dragii mei, în 2025. Iată că s-a mai scurs un an. Dragilor, sper ca acest an să vină în viețile voastre cu toate binecuvântările, bucuriile, cu sănătate multă, cu iubire, cu liniște, pace și armonie în toate planurile vieții voastre. De asemenea, sper că la finalul lui 2024 ați reușit totuși să aveți un moment de recunoștință față de tot ceea ce v-a adus acest an, fie lecții, fie binecuvântări, indiferent despre ce este vorba, este benefic să mulțumim experiențelor avute. De asemenea, la finalul lui decembrie am avut faza de lună nouă din Capricorn, de data aceasta a avut loc pe 31 decembrie, în ultima zi a anului. Așadar, momentul pentru intenții, pentru noi obiective a avut loc. Bineînțeles, nu înseamnă că acum nu puteți să vă gândiți la ceea ce vă doriți să manifestați în 2025. Acesta este un an de vibrație nouă, un an cu încărcătură semnificativă, pentru că ne vorbește despre încheieri, despre finaluri. Este bine să fiți atenți la semnalele pe care le primiți, să vă dați seama ce anume nu mai funcționează în viețile voastre, fie că este vorba în plan personal, fie că este vorba în plan profesional, să încercați să fiți receptivi la aceste lucruri și, bineînțeles, să veniți în întâmpinarea lor cu lucruri noi și cu adaptabilitate. Dragilor, eu sunt Ana Fătescu, sunt astrologul vostru aici pe YouTube, pe acest canal numit Terapie prin Astrologie. Pentru cei dintre voi care nu mă cunosc, care sunt pentru prima dată aici pe canal, vă invit să vă abonați acestui canal și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Dragilor, mă găsiți pe paginile rețelelor de socializare Facebook, Instagram și TikTok cu terapie prin astrologie. De asemenea, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți păși în noul an cât mai actualizați din punct de vedere astrologic. De asemenea, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare, tratați-l ca atare. Pentru cei dintre voi care vă cunoașteți ascendentul, dar și semnul zodiacal în care aveți amplasată luna în hărțile voastre natale, atunci sfatul meu este să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți aceste două elemente astrologice, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă legată de felul în care vă va influența luna ianuarie din punct de vedere astrologic. Haideți să vedem ce va pregăti luna ianuarie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Scorpion, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii ianuarie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragilor, pentru voi, începutul de an își îndreaptă atenția în segmentul marilor transformări din viața voastră. Ei bine, aici se poate produce o schimbare fantastică a modului în care vă raportați la ideea de cuplu, de partener, de lungă durată, de căsnicie, a modului în care reușiți să îmbinați ideea de seriozitate cu ideea de sexualitate, de senzualitate, de loialitate. Pentru voi este totul sau nimic. Ideea de pasiune poate fi adusă la suprafață sau în prim plan în acest început de an. Pentru cei dintre voi care vă aflați într-o relație de cuplu, puteți să aprofundați și mai mult tainele intimității voastre. De asemenea, veți dori cumva să creați o conexiune mai puternică cu cel de lângă voi și veți căuta să exprimați toate aceste lucruri, astfel încât să îl faceți și pe celălalt să înțeleagă care sunt nevoile voastre. Da? Poate doriți să condimentați puțin viața voastră intimă, iar acest lucru va aduce cu sine
ieșirea din zona de confort. Dacă nu vă aflați într-o relație, ei bine, acest lucru poate deveni destul de apăsător la începutul anului pentru voi, nevoia de a vă conecta la cineva stabil, nevoia de a avea un partener de cursă lungă în viața voastră, dar cu care să aveți și o legătură intimă, puternică. Toate aceste lucruri pot căpăta așa o amploare pentru cei dintre voi care nu și-au găsit încă persoana potrivită. Dar este benefic să înțelegeți mai clar care vă sunt nevoile, să deveniți mai conștienți de ceea ce v-ați dori cu adevărat, de modul în care v-ați raporta la ideea de partener sau la ideea de căsătorie sau de relație de lungă durată, cum anume ați gestiona lucrurile inclusiv din punct de vedere intim, din punct de vedere financiar, cum ați gestiona bunurile, cum ați împărți, da, responsabilitățile și partea aceasta materială în ideea de cuplu. Deci un moment în care să reflectați la toate aceste lucruri. Deci indiferent că sunteți într-o relație sau nu, atenția se va duce pe această nevoie de intensitate, pe această nevoie de conexiune, de profunzime între voi și partener sau ideea de partener și inclusiv în a avea această intimitate cumva extrem de incitantă, da, în viața voastră. Mai mult decât atât, pe data de 6 Marte, guvernatorul vostru tradițional, se va muta din zodia Leu în zodia Rac, fiind tot în mers aparent retrograd, iar acest lucru vă va pune așa un soi de frână în tot ceea ce înseamnă interacțiunea concretă cu ideea de parteneri, ideea de copii, acolo unde este cazul. Nu este benefic să acționați în următoarea perioadă de timp. Este benefic să stați un pic așa în expectativă și să analizați mai bine care vă sunt opțiunile, ce aveți de făcut, dacă vă aflați într-o relație, cum puteți gestiona mai bine provocările care apar acolo. Dacă aveți copii, de asemenea, încercați să nu vă manifestați, nu știu, incisiv, nervos, impulsiv în raport cu aceștia. Căutați să așteptați un pic așa până să acționați sau să reacționați într-un mod impulsiv. Deci nu faceți acest lucru. Dacă vă vine să faceți lucrul ăsta, ei bine, nu știu, luați-vă o pauză, ieșiți la o plimbare, nu vă luați decizii în perioada următoare, decizii importante pentru voi. În intervalul 22-24 ianuarie, luna vă va tranzita semnul zodiacal, ceea ce înseamnă că veți fi ceva mai emotiv, mai sensibil, mai irascibil și acest lucru se va resimți atât în relația de cuplu, dacă este cazul, cât și în plan individual, în felul în care vă simțiți voi cu voi, da? Voi în pielea voastră. Este important pentru cei care vă aflați într-o relație de lungă durată, într-o căsnicie, să vă gestionați cu foarte mare atenție emoțiile în perioada menționată, pentru că vă puteți manifesta destul de impulsiv, de incisiv, de dramatic chiar, iar acest lucru poate crea niște rupturi neașteptate între voi și partener, da? Nu vorbesc aici neapărat de ideea de despărțire sau de, nu știu, divorț, dar se poate crea așa un soi de prăpastie între voi în urma reacțiilor pe care le puteți avea, da? Încercați să nu fiți agresivi, să nu fiți prea nervoși, prea nevrotici. Temperați-vă pe cât de mult puteți. Dacă simțiți că lucrurile scapă de sub control, mai bine, nu știu, vă angrenați în niște activități care să vă relaxeze, da? Luați-vă puțină distanță de partenerul de cuplu în aceste zile, astfel încât să nu refulați pe acesta destul de dificil de remediat ulterior. Aveți răbdare pentru că lucrurile se vor mai așeza. Mai mult decât atât, puteți beneficia de niște conștientizări foarte puternice în perioada în care luna vă va tranzita semnul zodiacal.
raportate la modul în care voi vă simțiți în ideea de cuplu. Fie că vă aflați sau nu într-un cuplu, da? Cum vă raportați la ideea de relație serioasă. Deci pot exista niște revelații, niște conștientizări foarte puternice care să aibă legătură inclusiv cu tipologia de partener potrivită pentru voi, cu modul în care vă simțiți cu partenerul ales acolo unde este cazul. Da? Se pot produce niște conștientizări, puteți aprecia mai mult omul de lângă voi, dar după ce trece această supărare, pentru că ați acumulat anumite nemulțumiri pe care nu ați știut cum să le exteriorizați într-un mod pașnic, într-un mod constructiv și la momentul la care acestea s-au produs. Da? Ați amânat momentul până când lucrurile s-au complicat. Prin urmare, fiți cu băgare de seamă. Mai mult decât atât, Pluton, guvernatorul vostru, co-guvernatorul vostru, se află în Vărsători, iar opoziția pe care o va forma cu Marte retrograd din Leu, clar vă va afecta și pe voi, și fiind vorba tot de două semne fixe, ca și voi, deci mare atenție la modul în care acționați și reacționați. Nu vă luați decizii importante în perioada următoare, aveți răbdare să se mai liniștească puțin lucrurile din punct de vedere astral și energetic, astfel încât să nu periclitați poate ceea ce aveți deja construit, sau pentru cei dintre voi care, așa cum am zis, vă aflați într-o perioadă de singurătate, să nu vă, nu știu, agravați starea voastră de spirit, da? Sau să o amplificați când nu este cazul. Pe final de lună, Uranus, care se află în semnul vostru opus, în zodia Taur, își va relua mersul direct, ceea ce înseamnă că vom beneficia cu toții de posibilitatea unor noi schimbări pozitive, benefice în viețile noastre, și pe voi vă va influența în mod direct, iar acest lucru se va reflecta în modul în care vă simțiți, așa cum v-am zis, în raport cu ideea de cuplu. Deci, luna ianuarie pentru voi își duce parcursul în aceste segmente ale vieții voastre care au legătură cu ideea de partener și de intimitate, de subiecte tabu, de transformări profunde. Așadar, pregătiți-vă pentru un început de an condimentat, un început de an care vine la pachet cu fel de emoții, senzații, sentimente, trăiri, care să vă pună în contact și mai profund cu propria voastră persoană, dragii mei. Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Scorpion în luna ianuarie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol. De această dată am ales cărțile Oracol care ne vorbesc despre scopul vieții. Având în vedere că ne aflăm la începutul anului, am spus că nu ne strică un mesaj suplimentar în acest sens, o ghidare suplimentară. Deja a ieșit un card pentru voi. Haideți să vedem dacă mai există și un alt mesaj sau ne oprim la acesta. Wow! Bun, au ieșit cam multe mesaje, dragilor. Dar haideți să vedem, poate reușesc să le citesc pe toate. Bun, avem autori printre noi sau persoane care își doresc să devină autori. Ei bine, acesta este un semn. Ai o carte în interiorul tău care își dorește să fie exprimat. Fă-ți timp să scrii. Da? Dacă vă ocupați cu zona aceasta, ar fi bine să vă alocați mai mult timp ideii de a vă așterne pe hârtie gândurile, ideile și, de ce nu, într-o bună zi chiar să scrieți o carte. Și pentru cei dintre voi care chiar lucrați la așa ceva, e bine, uitați semnul că a venit momentul să concretizați acest lucru. Un alt mesaj vă vorbește despre mediul înconjurător. Ești un înger al pământului care s-a născut să protejeze și să îngrijească natura și animăluțele din jur. Da? Dacă nu faci acest lucru, a venit momentul să fii mult mai implicat și mai atent la modul în care gestionezi aceste lucruri. Wow! La voi se vorbește despre abundență infinită. Ia uite aici, cornul abundenței. Ești susținut total atâta timp cât ești devotat scopului tău divin. Iată cât de frumos. Da? Al patrulea mesaj vorbește despre profesorul spiritual. Te vindeci participând la sesiuni, cursuri sau clase spirituale, da? Care să te ajute să înveți diverse tehnici spirituale, să acumulezi cunoștință în acest domeniu al vieții tale.
Vorbim aici despre cărțile oracol. Pentru cei dintre voi care lucrați cu așa ceva, ei bine, cărțile oracol vă vor fi un ghid bun în perioada următoare și vă vor ajuta să găsiți răspunsurile și ghidarea de care aveți nevoie în acest moment al vieții voastre și pentru voi și pentru cei din jurul vostru. Al 6-lea mesaj vorbește despre justiție, despre dreptate. Cariera ta ar trebui să aducă dreptate și protecție față de cei care se află în impas. Iar ultimul mesaj vorbește despre încredere. Ai încredere în sentimentele și în visurile tale, astfel încât să fii ghidat și pe calea carierei tale, în drumul carierei tale, da? Deci trebuie să te asculți mai mult pe tine în cazul în care nu ți-ai găsit menirea, scopul. Ei bine, este nevoie să ai mai multă încredere în ceea ce simți și în visurile tale ca să poți materializa, să poți manifesta aceste lucruri și să intri pe linia ta de destin. Bun, dragilor, sunteți cel puțin până în acest moment o excepție, da, cu 7 mesaje. Sper din suflet să vă ghideze, să vă călăuzească, aveți de unde alege, slavă cerului. Și în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna ianuarie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!